Salut, sunt Tony de la Picky Football și azi vom face un unboxing la membership-ul echipei Manchester United din sezonul curent. Așa arată cutia în care a venit membership-ul și acum haideți să vedem ce avem înăuntru. Mai întâi avem cardul, iar pe spate avem datele mele. Și acum haideți să vă arăt. Cam așa arată ce am primit. Și să vedem mai exact ce avem înăuntru. Mănuși cu logo-ul Manchester United, un pix, o insignă, care mi se pare foarte drăguță. Avem un încărcător de telefon, din ce văd, o carte pentru sezonul 2019-2020. În interior sunt menționate beneficiile acestui membership. Haideți să vi le spun și vouă. Exclusivitate la biletele de acasă din Premier League, 50% reducere la muzeu sau la turul stadionului, 10% reducere la Red Cafe în cazul în care vrei să bei o cafea pe Old Trafford și 10% reducere la Megastore sau de pe shop-ul online. Sper că v-a plăcut acest videoclip și vă rog să lăsați în secțiunea de comentarii care este jucătorul vostru preferat de la Manchester United. Nu uitați să vă abonați și să dați like la acest videoclip. Vă mulțumim!